oferă o nouă dimensiune a performanțelor de curățare. Formula noastră revoluționară nu iartă murdăria și grăsimea. Noul Finish Quantum Ultimate pentru vase perfect strălucitoare. Și uneori îți cade părul. Când îți cade părul, știi de ce îți cade părul? Îți cade părul că atunci când dai cu șampon, duce la rădăcină și începe... Nu asculta de prejudecăți. Spală-te pe cap de câte ori vrei sau ai nevoie cu Head & Shoulders. Pentru păr frumos și până la 100% fără mărdeață. Hai aici cu toți amicii să ne distrăm, cum știm doar noi și 1, 2, suntem vioi! Hai cu mic, cu mare, la înviorare, dimineața de la 8 pe Tra-la-la! Dansează hopa, hopa, doar pe Tra-la-la, e o încântare ta. Haideți să facem